Bun găsit tuturor! Planeta Venus va avea până la mijlocul lunii decembrie un tranzit favorabil. Ce capitole de viață sunt benefic influențate de planeta micului succes, vizionați în minutele următoare. Berbec, poți beneficia de conjuncturi favorabile în activitatea pe care o desfășori la locul de muncă. Poți depăși fără dificultate unele obstacole ce pot apărea. Totodată te bucuri de sprijinul întregii familii în desfășurarea activității tale profesionale. În schimb, distracția și plăcerile în exces te pot distrage și te poți confrunta cu probleme în muncă. Taur, înregistrezi o creștere a prestigiului și aprecierii de care te bucuri. Motivația reală a acestei bune imagini de care beneficiezi este reprezentată de realizările copiilor tăi și de modul plin de farmec în care comunici cu toată lumea. În schimb, din cauza problemelor din familie sau de la locul de muncă, este posibil să nu mai fii simpatizat de toată lumea. Gemeni, situația spațiului în care locuiești se poate îmbunătăți și poți înregistra o creștere a câștigurilor financiare rezultate din munca ta. Dacă te afli în străinătate, aceste lucruri bune menționate anterior fac ca situația ta generală să devină mai bună. În schimb, poți avea dificultăți dacă te împrumuți pentru rezolvarea problemelor presante. Rac, situația ta financiară se poate îmbunătăți prin punerea în valoare a farmecului tău personal și urmarea eforturilor pe care le faci în sfera comunicării. În schimb, partenerul de viață poate înregistra unele pierderi în planul câștigurilor sale personale, iar acest deficit te poate afecta indirect și pe tine într-o măsură destul de mare. Leu, creșterea veniturilor pe care le obții cu efort prin muncă duce la întărirea relației de cuplu, mai ales că partenerul de viață poate înregistra o scădere a veniturilor sale individuale. În schimb, dacă pornești cu acesta un conflict legat de scăderea câștigurilor sale, relația dintre voi poate avea de suferit și vă puteți îndepărta unul de celălalt. Fecioară, faptele tale bune sau rele din trecut și consecințele indirecte ale binelui sau ale răului pe care l-ai făcut își fac simțite efectele în perioada ce urmează. Astfel, poți beneficia de conjuncturi favorabile în activitatea ta la locul de muncă. În schimb, poți avea unele mici conflicte în timpul oricărei ieșiri la distracții sau te poți certa cu partenerul de viață. Balanță. Ai o perioadă favorabilă pentru deplasări turistice scurte sau mai lungi, sau îți poți ocupa timpul cu activități care îți fac plăcere sau te pasionează. Sport, artă, colecții diverse, fotografie, activități pentru care vei fi apreciat. Totuși, după un conflict acasă sau la locul de muncă, nu vei mai reuși deloc să te simți bine. Scorpion, este o perioadă favorabilă pentru rezolvarea problemelor administrative din căminul familial sau al unor dificultăți prin care trece un membru al familiei. Un mic progres la locul de muncă te poate ajuta indirect în rezolvarea acestor probleme. În schimb, casa și familia vor avea de suferit dacă te preocupă mai mult distracția și plăcerile vieții. Săgetător, sunt mari șanse să primești unele vești bune în legătură cu recuperarea unor datorii mai vechi sau cu obținerea unor câștiguri din alte surse decât munca ta. Poți primi o confirmare ce privește un sprijin de altă natură decât cea materială din partea unor persoane care te simpatizează. Totuși, poți afla o veste rea legată de familie sau de cămin. Capricorn, este favorizată creșterea veniturilor obținute prin muncă, dar numai după promovarea unui examen sau unui concurs profesional, iar partenerul de viață are o contribuție importantă în atingerea acestui succes. În schimb, nu vei reuși să te împrumuți de sume suplimentare. Dacă ai nevoie, vei avea oricum probleme de comunicare. Vărsător, ai o stare de spirit pozitivă, cu sănătatea nu ai deloc probleme, iar această stare de bine o poți avea după ce intri în posesia unor sume sau unor bunuri de valoare pentru care nu depui un efort important. Doar beneficiezi de o conjunctură favorabilă, răsplată indirectă pentru o faptă bună din trecut. În schimb, poți fi afectat de probleme ale partenerului de viață. Pești. Poți avea parte de unele încercări mai dificile ale sorții, dar poți beneficia de un ajutor neașteptat din partea partenerului de viață sau al copiilor tăi. Și astfel poți ieși cu bine din aceste încercări. În schimb, nimic și nimeni nu te va proteja și vei avea numai de pierdut dacă te vei implica într-un conflict de orgolii la locul de muncă. Acestea sunt previziunile privind tranzitul favorabil al planetei Venus până la jumătatea lunii decembrie. Vă mulțumesc pentru atenția acordată. Rămâneți în continuare împreună cu România TV. Eu sunt Adrian Bunea și mă puteți urmări pe pagina de socializare Adibun Astrolog. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui. Dar numai dacă se desparte de egoism.